Thank you.
ca fierul, iute ca oțelul, la anul și la mulți ani! O invit în fața dumneavoastră pe doamna despre care vă vorbeam, un suflet pentru cultură, doamna primar Elena Vrajotis. Vreau să vă spun că mai sunt și alți primari din județ, nu știu dacă sunt aici acum sau vor fi mâine, care se preocupă de ceea ce înseamnă tradiție și cultură și le mulțumim, pentru că fără sprijinul autorităților administrative locale nu prea se poate face nimic. Doamnă, vă mulțumim pentru tot ce faceți pentru zona dumneavoastră și pentru județ. Acest trofeu din partea Centrului de Creație. Vă mulțumesc foarte mult, mulțumesc frumos. Aș vrea în primul rând să vă spun că am prezentat doar câteva activități din cadrul comunității noastre, fapt pentru care vă rugăm pe data de 31 decembrie să participați la activitățile noastre care încep de la ora 10 până la ora 3. După masă va avea activitate religioasă la bisericile din Comuna Călăraș, iar seara se va încheia cu un foc frumos de artificii. Astăzi am prezentat doar numai căiuții și căprițele organizate de către primar cu ajutorul Consiliului Local și cu aprobarea Consiliului Local, fapt pentru care le mulțumesc. Și am avut dansul măștilor și ursul. Pe 31 decembrie avem mult mai multe activități, așa că vă invităm cu drag. Aș vrea totodată să mulțumesc Consiliului Județean, aș vrea să-i mulțumesc domnului președinte Gheorghe Sorescu, aș vrea să-i mulțumesc domnului vicepreședinte Achiței Cristian, care este aici printre noi și îl salutăm. Și totodată aș vrea să mulțumesc Centrului de Cultură, care ne dă ocazia ca să promovăm aceste activități frumoase provenite din moștenire de la străbunii noștri. Dragi botoșani, vă urez să aveți sărbători fericite, să aveți un Crăciun fericit și la mulți ani. Multă sănătate, belșug, voie bună și multă armonie. La revedere și sărbători fericite! Mulțumesc domnului instructor Fediuc Mihai, care a fost alături de noi și ne-a ajutat ca să organizăm aceste activități frumoase, pentru că suntem la prima ediție, și doamnei director Cornelia Ciobanu, care ne dă întotdeauna sprijinul pentru organizarea acestor activități culturale. Vă mulțumesc! La revedere! Vă mulțumim din suflet, la mulți ani, primiți această diplomă de participare, diplomă de merit, iar mândrețea de fetiță un colăcel și dumneavoastră materialele centrului. Mulțumim pentru participare, vă așteptăm și la anul, vă mulțumim pentru tot. Da. Urmează formația de datin și obiceiuri de iarnă din Comuna Lunca, o formație al cărei instructor este domnul Ionel Petrișoru. Primiți cu aplauze.